nivel în Uniunea Europeană. Ca să îndeplinească cel puțin cotele de export în Europeană, Moldova are nevoie de investiții, cum ar fi irigație, motorină, Știți care e chestia? Adică nu vă țineți tare, eu toate chestiile astea le înțeleg. Adică am votat la referendum, spun sus, tare și nu foarte frumos. deci pentru Da, Europa am votat pentru Maia Sandu. ca candidat european, Da. sigur. Aici suntem 4 în satul ăsta, vă închipuiți din 250 de legători de oameni de vot 4 am votat Maia Sandu, 4 referendum. Da. În fine, noi suntem în satul ăsta, mă rog, la niște oameni super de lucru. Nu contează, deci... Pentru asta am și tradus o gazetă pro-europeană în limba rusă pentru oamenii. Știți, este așa o zicală, omului poți să-i iai cu deasela, dar să-i dai cu deasela nu poți. Nu, noi doar le informăm. Problema este că sunteți informați, ei urmăresc presa rusească, care este propaganda lui Putin și este Aici noi nu trăim, noi trăim central, acolo la centru, dar aici trăim țările, zic că da, noi ținem aici, gospodărie. Am înțeles. Noi toți suntem cetățeni români. Vă mulțumesc pentru asta. Dacă ne puteți da un nume și prenume, trimiteți scrisoarea asta în Europa, la Bruxelles. De ce? Da, această scrisoare, o petiție, vă dau și o copie dacă să se citiți. Da. Cu această scrisoare o trimitem la Bruxelles pentru a deschide piața agricultură în Europa. Recunoaștem că Moldova își dezvoltă industria, dar agricultura rămâne un produs economic major. Bazinul Mării Negre din care Moldova face parte este un exportator major de grâu, porumb și alte produse agricole, inclusiv în Africa și Asia. Bazinul Mării Negre face parte și în România și Bulgaria, știți. Deci această regiune este esențială pentru securitatea alimentară a Europei și a întregii lumi. Ne bazăm și pe faptul că Moldova este capitală a Uniunii Europeană, ca să cerem aceste ajutoare în statul moldovean. Și acest stat sunt mai mulți ucranieni aici, din cauza asta sunt rusofobi. Deci cum s-a întâmplat în numele moldovean ca să aplica la un stat rusofob? Știți care e chestia? Vă explic chiar pe scurt și vă mai arăt. E legal. Ia uitați, de aici, dacă cum aceste mari în satul, acolo dați de o fântână. Da. Adică dintr-un sat, prin anii și în anul 1900, la începutul secolului, da? Da. O moldoveancă, o româncă, adică smintită. Da. Nu prietenea cu capul, de undeva a fugit pentru un sat și s-a stabilit aici. Păi unii fântână, aia și-a făcut un bordei acolo, dar împrejur era pustiu. Și-a făcut un bordei și trăia acolo și ea a deschis și izvorul ăsta, asta e prima fântână din satul ăsta, de pe teritoriul ăsta. Și când au venit ăștia, ucrainenii ăștia care mi-au cadonat, nu știu cine aici, le-au dat aligențele, înseamnă așa. Și, dar nu știu că și Moldovanca ți-aia s-a stabilit aici. Spuneau la Moldovanca, adică Moldovanca și e bună. Adem acolo, pe lângă, pe drumul ăla, pe lângă Moldovanca. Era bună aici și era ca un far, înțelegeți? Da. Și de acolo, și s-a numit și după asta, Moldovanca, după persoana asta. Asta e pe scurt istoria satului. Vă mulțumesc foarte mult și de asemenea vă mulțumesc pentru susținerea europei și calea europeană. Vă dați seama că vin, adică bunii mei, străbunii au fost oameni înstăriți, s-au născut, au trăit în regatul României. Da. Deci bunelul a făcut armata români, până l-au luat rușii. Da. În timpul războiului, după 40, după aceea ne-au eliberat. Deci, l-am mai ușurat de avere, că l-au pus pe silă,
intri în colcos. Asta a Foamea fost organizată, te-am știți? ocupație sovietică. Da, eu ce spun, eliberare, în ghilimele, așa. I-au murit vreo 2 copii de foame, deci de-aia că le-au luat, știți dumneavoastră cum s-a întâmplat. Fometatea organizată. Organizată, da. Trist. Am toate motivele să privesc lucrurile altfel. Asta genetic la om se formează. Bine, vă mulțumesc.